Прокуратура дроти. Куран. Rog, piciorul meu a fost condamnat la 20 de ani de închisoare. Procurorul a făcut recurs să-i da pe viață. Sunt împotriva procurorii care decid așa, fac decizie. Nu numai că s-a fost fabricat dosar penal, dar și i s-a inclus строгое наказание. Да, педепса аспра, циркумстанция агравантна. И солдат педепса аспра, как будто я лоушиз дзяши уамень. Они прокурору кари одечиз, Майловский Ион, Валерий Омино в сути ноуза шассе, сент мама луй, спиней любовь, сенто мама диспираты. Și văd că procurorii nu au capacități să judece, să facă procesuri, că fac așa lișbă prostul zdăianii. Nu au simț întrești, nu au inimă, nu sprobie destule ca să dați ani. Nu s-a fabricat dosarul, dar nu sprobie. Protestează, se exprimă. Probabil că nu va se întâmpla nimic. Că la întrebare ce se întâmplă, arde, ori se bat, dar nu puteți da așa întrebare. Puteți să întrebați altfel, spuneți în alt mod. Ce faceți acum? Protestez. Protestăm. Dar împotriva cu ce? Da, și s-a întâmplat asta? Vedeți? N-aveți nici capacitate să dați întrebări. Ce s-a întâmplat? Nu s-a întâmplat. Păi nu s-a întâmplat încă nimic. Și probabil că nu vi s-a întâmplat în următoare. S-a întâmplat. A fost băietul condamnat și te-ai închis de câte luni. De el câteva luni. Amu, ce? Aici cum nu s-a întâmplat decât un protest pașnic. Și încă se întâmplă, încă se desfășoară dacă nu ne intimidați și nu ne opriți. Suntem împotriva judecătoriei, suntem împotriva procurorii și închetătorii care nu au capacitate de a judeca, de a face așa, cum lumea se tăchie reșenie, da, fac hotărâri. Deoarece copilul meu a fost condamnat, 25 de ani are copilul meu, Майловский Ион Валерию, a fost condamnat la 20 de ani. Și procurorul acum a scris recurs să-i dă epideață. Ați mai văzut oamenii fur ușit și nu le dă nici 20 de ani, nici viață. Dar aici ați dă, nu, s-a fabricat dosarul, n-au nici o probă, șere pe viață, eu unde? Где гуманность? Где люди? Мы в 21 веке, люди добрые. У меня 5 детей, я инвалид. От когда закрыли моего сына, я с колен не встаю. Тут работают люди или звери, или тут только террористы. Как можно дать ребенку 20 лет, больному ребенку, и просить ему пожизненное? Шарит три копти якасу, рамас. Невастажку три копти. И со фабрикат до сарпинал. În 2019 a scris o fetiță că în 2016 a fost violată. În 2016 nu s-a amintit că tătarul tipa a fost violată. În 2017 nu a durut nică. În 2018 nu s-a amintit. În 2019 a scris. Și numai cât psihologul e spune la psiholog. Asta e dovadă. Eu am fost găsit agresor psihologic. Și gata. De pușcărie, eu le contestez. Copil minor la întreținere prima dată. Și gata. 3 luni i-o dat deodată. O cerut 3 luni și nu a 3 luni. Fără probe, fără nici, au venit de la Ariadna, psihologul și sută. Și-o, numai cât psihologul, oameni buni! Așa iubaia fetiță poate scrie și psihologul să confirme și-ți dă ani, oameni, unde suntem noi cu fața? Asta e legea, asta e organul de drept! Jos, procurorii! Duceți-vă acasă, lasă-vă iați procurorii care sunt capabili, care au soveste, care au inimă!
Olive, inima, aveți copii toți! Te-ați fost el vinovat de-o pildă! Totuși ești какие-то рамки! Jos închetătorii care nu știu a lucra! Jos judecătorii Drochia! Jos procurorii din Drochia! Ați văzut ce-a spus? O mai pățit omul, dar numai 3 luni, nu 20 de ani. Da? Dar aici 20 de ani țlichești ca 20 de lei. Și-l ceri pejizdina. Nu a stat 3 ceasuri. Stați voi în lăcisoare 3 ceasuri și vedeți. E normal? Dar nu 20 de ani. Și ai zis rabde, săracu. Plângi acolo. Dar eu nu ies de minți, de-am nu știu unde, în care parți-o acum. Voi să mai spun durerea!